Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la prima lectură generală pentru prima săptămână a lunii decembrie, perioada cuprinsă între 1 și 7 decembrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și haideți să vedem, dragilor din Fecioară, care este energia voastră în această primă săptămână de decembrie. Care este energia, dragilor mei, din Fecioară pentru perioada 1-7 decembrie. Energia, dragilor mei, din Fecioară pentru săptămâna 1-7 decembrie. Multe. Ce cu energia asta, dragii mei dragi? Vă simțiți abandonați, vă simțiți singuri. Avem și un număr 5. Un număr 5 care îmi vorbește de posibil niște schimbări destul de mari care vor apărea poate în viața voastră sau pur și simplu sunteți voi într-o energie mai schimbătoare. Poate că tocmai acest sentiment de a vă simți singuri, de a vă simți oarecum abandonați, vă face să vreți să cunoașteți mai mult, să călătoriți mai mult. Este adevărat că nu este o energie, este așa, împărțită, ca să zic, pentru că poate veni și cu o ușoară instabilitate, poate veni și cu un ușor conflict intern posibil, dar în același timp este o energie care poate aduce și noi experiențe. În urma acestor mari schimbări, acestor stări de tensiune, da? Poate că unii dintre voi sunteți puși în situația în care este necesar să fiți poate mai flexibili, să vă adaptați un pic mai bine la noi situații pe care le puteți traversa în această săptămână. Orice schimbare care a apărut în viața voastră aduce această necesitate de a fi un pic mai flexibil, că poate să fie și un nou loc de muncă, dar orice experiență nouă care vine în viața voastră aduce cu sine această stare de incertitudine, poate de trebuie să mă descurc singură și să ai această senzație de ca și cum trebuie să mă descurc, n-am cum altfel, dar să te simți singură sau abandonat, posibil și acest lucru, mai ales pentru cei care chiar sunteți la propriu în această situație. Dar nu este ceva peste care să nu se poată trece. Haideți să vedem ce ne zice și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 1-7 decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, da, se pare că aici au fost niște Ei, dragilor dragi, pe plan profesional aș spune că sunteți într-o fază în care au fost niște conflicte, niște tensiuni, poate pe nedrept. Și lucrul ăsta probabil că va duce la această energie. Și aici se repetă cifra 5, dragilor.
Ceea ce vine în această săptămână, chiar dacă este un pic dureros, totuși pentru voi va aduce mari schimbări. Și posibil, vreți, nu vreți, va trebui să vă adaptați la aceste schimbări, pentru că ele sunt importante. E adevărat, începutul acestei săptămâni nu va fi unul lipsit de evenimente destul de negative pe planul ăsta al muncii, mai ales că avem și un 5 de cupe care îmi vorbește despre ceva care nu iese așa cum voi v-ați dorit și care vă dă așa o stare ușor de pesimism. Eu aș spune că e posibil ori să nu vei fi trecut, dacă lucrați pe ore, mare atenție cu orele, ori să fi pierdut niște ore, ori să se întârzie, nu știu, poate cu bănuții, să apară tot felul de discuții, să fiți acuzat poate pe nedrept, de ce nu? Sau să se dea vina pe voi pentru un anumit eveniment sau o anumită situație de la locul de muncă care nu a ieșit cum trebuie. Dar trebuie să vă spun așa că cum vine așa și pleacă aceste stări. De ce am un paș de monede. Un paș de monede care mie îmi spune că totuși asta te va obliga pe tine să începi să acționezi, să începi să obții informațiile necesare și cumva să te gândești la un nou început profesional. E posibil, poate la locul de muncă, să ți se ceară mult mai multe lucruri decât faci de obicei, dar te gândești deja la un nou început profesional în această săptămână. Cu precădere, cei care aveți poate un ascendent și un ascendent în zodie de pământ, voi oricum sunteți o zodie de pământ, dar și dacă aveți cu atât mai mult și un ascendent într-o zodie de pământ, Taur, tot Fecioară sau Capricorn, cu atât mai mult. Mergem mai departe, de să vedem pe plan financiar. Încă o dată se repetă 5, dragilor. Această săptămână cu acest cavaler de spade, aș spune că vin niște vești legate de ceva material, ceva, cum să spun eu, există șansa ca voi să concretizați ceva la nivel material, doar că cu 5 ăsta de monede, ori nu vă ajung banii, sau banii sunt prea puțini pentru a profita din plin de această șansă, ori veți avea o conversație foarte directă din cauza banilor cu cineva care posibil să aibă legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Pentru că 5 ăsta de monede, se pare că săptămâna asta lucrurile, mai ales pe partea asta economică, are destul de multe lipsuri. E o situație destul de delicată. Acum trebuie să vă spun că nu va dura mult, adică este temporară această situație. Mare grijă totuși, ar fi bine să analizați această situație legată de bani și să vedeți exact ce depinde de voi, care e responsabilitatea voastră. Da, pentru că ori așa, e ca și cum mai spune, vine ca o ploaie de vară așa, descoperi ceva, ori ai putea să înmulțești banii, dar observ că nu-i mai iei toți. Sau poate vin prea multe plăți și nu poți să avansezi cu planul pe care tu ți l-ai făcut și care are legătură cu banii. Cert este că totuși cu acest 9 de monede
A spune că pe partea asta a bănuților lucrurile se vor rezolva. Se vor rezolva. E posibil chiar să aveți o discuție foarte serioasă cu vreun șef, cu vreun asociat, relaționat chiar și cu salariul vostru. Și ceva o să mai vi se dea, adică într-un fel sau altul apare totuși o rezolvare pe planul ăsta material, dar numai după o discuție cu această energie. Puteți voi să aveți, de exemplu, un ascendent în zodii de aer și în cazul ăsta voi sunteți hotărâți, nu dați un pas, nu dați înapoi. Da? Nu dați și nu există să vă spună nu se poate. Lucru care se pare că se va rezolva. Pentru că e vorba de niște bani puțini, care vouă clar nu vă convin. Iar acest cavaler de spate, de fapt, asta încearcă, o strategie. O strategie în așa fel încât conversația voastră foarte directă cu cineva să ducă la o ușoară mărire de bănuți. Pentru că aici e vorba totuși de niște bani destul de puțini, dar care vă vor îndârji și mai tare. Și într-un fel sau altul lucrurile se vor rezolva până la sfârșitul săptămânii. Mergem mai departe pe partea relațională. Pe partea relațională spune că cei care sunteți într-o pereche aveți o dorință, aveți ce frumos, avem un 2 de cupe, un 2 de monede, cifra 2 care se repetă. Asta înseamnă că sunteți pe partea asta sentimentală, sunteți destul de emotiv, destul de sensibil și nu veți putea să-i spuneți, să-i negați nimic perechii voastre. E o dorință la comun aici, există iubire, există înțelegere, există echilibru în relația voastră, doar că voi sunteți atât de, cum să spunem, un pic mai sensibil pe partea asta sentimentală, încât efectiv nu-i veți refuza nimic. Din iubire, din emoție, din sensibilitate, nu îi veți refuza, ca să zic așa, mai nimic perechii de lângă voi. Doiul de monede îmi spune clar că lucrul ăsta poate se întâmplă și din cauza faptului că sunteți împărțiți în prea multe locuri și sunteți conștienți că poate nu v-ați făcut atât de mult timp și pentru perechea voastră sau pentru relația voastră și atunci încercați să petreceți cât mai mult timp împreună. Există într-adevăr o conexiune frumoasă aici, nu știu dacă zodia vărsător vă spune ceva, dar cel puțin pe planul ăsta sentimental lucrurile stau chiar foarte bine. Cei care sunteți singuri, dragilor dragi, dacă cu munca și cu banii trebuie să vă luptați, pe partea asta sentimentală se pare că lucrurile nu stau chiar așa. Vi se deschide o șansă extraordinar de bună de care veți profita din plin. Nu știu zodia Gemeni dacă vă spune ceva, dar veți profita din plin în această săptămână. Cu un început de relație, avem de 2 ori, avem un as de monede și un as de cupe. Ca să zic așa, poate să fie vorba de o dragoste la prima vedere. Iar faptul că avem și îndrăgostiții, să știți că este ceva totuși reciproc și care într-un fel sau altul, eu aș zice că este o relație, poate fi un început de relație foarte pasională, foarte romantică. Dar mai tare spune că este foarte multă și foarte multă chimie între voi. Pe de altă parte, putem vorbi și de o posibilă reîmpăcare. Vi se deschide o poartă pentru o
reconciliere poate cu cineva din trecutul vostru. Poate să fie și acest lucru în care decizia pe care voi o veți lua în această săptămână va fi cu atât mai importantă dacă vorbim de cineva din trecutul vostru. Dar propunerea se va face, se va deschide așa o portiță. O portiță se va deschide pentru voi și pe care voi o veți lua. Și această decizie a voastră poate de a reîncepe o veche relație este influențată, desigur, și de factorul sentimental, de ceea ce, sau de atracția mai degrabă, atracția vis-a-vis de celălalt, chimia dintre voi. Mesajul grădinii magice pentru voi spune joacă. Printre iarbă și violetele sălbatice cresc nederanjate mici secrete gata să fie descoperite. De fapt e cu tâlc acest mesaj. De multe ori răspunsurile la întrebările noastre se află foarte aproape de noi. Important este să le și găsim. Ce înseamnă asta? Că în jurul vostru sunt anumite lucruri care cer să fie descoperite. Că e vorba de informații în mare parte, că e vorba de lucruri și de multe ori în joacă le putem descoperi. Asta nu înseamnă că ne apucăm să ne jucăm, nu pe la locul de muncă, cu toate că se mai întâmplă, mai se fac glume, mai una alta. Cert este că într-o situație la care nici nu v-ați fi așteptat, e posibil să descoperiți lucruri importante pentru voi. Într-un anumit moment, într-o anumită zi, în care, din întâmplare, să dați, dacă sunteți atenți, să dați peste informații importante sau peste lucruri importante pentru voi. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această primă săptămână de decembrie. La mulți ani tuturor celor care au o legătură cu Sfântul Nicolae prin împrumutarea acestui nume și, desigur, pentru toată lumea, fie ca Moș Nicolae să vă aducă în ghete ceea ce voi aveți nevoie cel mai mult, ceea ce voi vă doriți cel mai mult. De la mine, multă pace, liniște, echilibru, energie pozitivă, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și să fiți iubiți, dragilor!